premier élément moral, on vit tous ensemble. Primul element moral, trăim cu toții împreună. Et donc, il faut respecter la vie collective. Ceea ce înseamnă că trebuie să respectăm viața colectivă. Voilà, ça c'est important. Asta este important. Ensuite, vous avez les changements de société. Apoi aveți de-a face cu schimbările societății. Et vous avez les règles politiques qui accompagnent ces changements. Și aveți în fața voastră regulile politice care însoțesc aceste schimbări. Par exemple, à un certain moment, la société décide de choses, ou la politique décide de choses qui ne sont pas morales. În anumite momente, societatea sau chiar politica iau decizii cu privire la anumite lucruri care nu sunt neapărat morale. Par exemple, Hitler a proclamé, il a décrété l'antisémitisme, et tout d'un coup, la politique, la morale, consiste à être antisémite. El a proclamat antisemitismul, ceea ce a însemnat că morala, din punctul lui de vedere, a implicat faptul de a fi antisemit. Ou bien, en Afrique du Sud, il y a eu la politique de l'apartheid, du racisme. În Africa de Sud a fost politica apartheidului, a rasismului. Pourtant, c'est la société qui décide ça, ou la politique, mais moralement, ce n'est pas acceptable. Într-adevăr, societatea sau politica decisă asta, dar din punct de vedere moral nu poate fi acceptat. Vous voyez, donc il faut, donc vous verrez au cours de votre vie, veți vedea de-a lungul vieții voastre, vous verrez la société changer. Veți vedea societatea așa cum se va schimba. Et à un moment, vous verrez peut-être des lois qui vont être décrétées et qui vous choqueront. Și veți vedea probabil chiar anumite legi care să vă șocheze. Mais l'inverse est vrai, il peut y avoir des lois magnifiques qui vont dans le sens de ce qu'on peut appeler la morale. Alors vous voyez, la relation entre morale et politique est compliquée. Parfois, la politique est morale, mais parfois elle ne l'est pas. Uneori, politica este morală, dar la fel, uneori, nu prea este morală. Voilà. Bon, ben ça, vous aurez l'occasion de vous en rendre compte au cours de votre vie. Vă veți putea da seama de aceste lucruri de lungul vieții noastre. Après, vous avez un autre problème, qui est le problème de l'individu. Apoi aveți o altă problemă, care este problema individului. Alors, c'est ma morale, et puis ta morale ou sa morale. Și apoi este morala mea, sau morala ta, sau morala lui, sau morala ei. Alors, je crois qu'il ne faut pas confondre morale et sensibilité. Eu nu cred că trebuie să facem confuzie între morală și sensibilitate. Nous avons tous une sensibilité personnelle, particulière. Noi toți avem o sensibilitate personală, particulară. Vous avez des goûts, vous avez des choses que vous aimez, et c'est très bien. Aveți gusturi, aveți lucruri care vă plac și este foarte bine. Mais la morale, c'est quand même autre chose. Dar morala este totuși ceva cu totul diferit. La morale, ça implique une règle sociale, une règle humaine et une règle divine. Morala implică o regulă socială, o regulă divină, o regulă umană. Et ça, c'est pas simplement une affaire de sensibilité. Și aceasta nu are legătură cu sensibilitatea. Donc, je crois qu'il faut respecter la sensibilité de chacun. Cred că trebuie să respectăm sensibilitatea fiecăruia. Mais la morale n'est pas une affaire de sensibilité. Dar morala nu are nici pe departe de a face cu sensibilitatea. C'est-à-dire, être moral, c'est pas simplement faire ce qui nous plaît. Cu alte cuvinte, a fi moral nu înseamnă a face doar ceea ce ne place. C'est-à-dire, c'est faire ce qu'il faut. Cu alte cuvinte, înseamnă să facem ceea ce trebuie. Y a-t-il des questions, toujours, par rapport à ce qui vient d'être dit? Există întrebări cu privire la ceea ce am spus? Alors, s'il n'y a pas de questions, maintenant, il faut passer à la notion de l'éthique. Oui, peut-être. Aveam o întrebare, însă mi-am pierdut
Dacă nu pot reformula. Înțeleg că moralitatea este o însumare a individului care are o credință, care are o partea asta juridică, plus partea asta moralității. Ce se întâmplă dacă lipsește divinul? Quand on manque de divin. Alors, ce qui se passe quand on manque le divin, Ceea ce se întâmplă când lipsește elementul divin, ben c'est tout simplement un manque. este pur și simplu o lipsă. Qu'est-ce que j'appelle la vie divine et Dieu? Ce înțelegem prin viața divină și Dumnezeu? Je crois qu'il faut savoir si métaphysiquement il y a fondamentalement quelque chose ou rien. Trebuie, din punct de vedere metafizic, am nevoie să știu dacă există ceva sau nu există nimic. C'est ce qu'on peut appeler la question de Dieu. Astfel putem să numim chestiunea lui Dumnezeu. C'est-à-dire, est-ce que, à la base de toute chose, La baza tuturor lucrurilor, il y a cette réalité extraordinaire, créatrice qu'on appelle Dieu, există aceste realități creatoare extraordinare care sunt numite Dumnezeu, ou il n'y a rien, sau nu este nimic, c'est-à-dire simplement la matière, doar pur și simplu materia et puis les hommes et la société. și apoi oamenii și societatea. Donc il faut bien comprendre ce qu'il y a. Vous savez, beaucoup de personnes qui, aujourd'hui dans le monde moderne, Aveți foarte multe persoane care astăzi în lumea modernă, la tendance serait de dire il n'y a rien. care au această tendință de a spune în general nu este nimic. C'est-à-dire il n'y a que la matière Nu este decât materia et les processus matériels que la science explique. și procesul material pe care știința le explică. Sau mai nou univers? Cu l'univers aussi. Comment? Cu l'univers aussi. La science explique l'univers. Oui, oui, l'univers. Alors, qu'est-ce qui fait que je peux croire en Dieu? Ce pot să fac ca să pot crede în Dumnezeu? Ce qui fait que je crois en Dieu, c'est l'expérience Ceea ce mă face să cred în Dumnezeu sunt experiențele de ce qu'on peut appeler le mystère, care pot fi numite mister ou bien encore de l'extraordinaire de la vie. sau extraordinaritatea vieții. Nous avons deux niveaux de réalité. Avem două niveluri de realitate. Le premier niveau de réalité est matériel, humain. Primul nivel al realității este cel material, uman. Et je ne remets pas en question la science, Și nu mă refer la întrebările pe care le pune știința, avec les explications matérielles, toate explicațiile materiale, ou bien encore historiques, sociales, économiques. sau chiar istorice, sociale și economice. Mais il y a un autre niveau de réalité Dar este și un alt nivel al realității, qui n'est pas l'existence concrète, care nu se referă la existența concretă, mais qui est le fait que l'existence existe. și care se referă la faptul că existența există pur și simplu. Alors je sais que c'est un petit peu difficile, Știu că este puțin dificil, mais je vais vous donner très vite un exemple qui va vous le faire comprendre. dar o să vă dau foarte repede un exemplu care o să vă facă să înțelegeți. Cet exemple, c'est celui de l'amour. Acest exemplu este acela al iubirii. Vous avez deux manières d'aimer quelqu'un. Aveți două feluri de a iubi pe cineva. Vous pouvez aimer quelqu'un pour telle ou telle qualité, parce qu'il fait bien ceci ou cela. Puteți să iubiți pe cineva pentru o anumită calitate, pentru că face bine asta sau Bun. altceva. Je joue au tennis, Joc tenis et tout d'un coup je dirais, ben moi j'aime beaucoup cet ami parce qu'il joue très bien au tennis. și îmi place de acest prieten pentru că și el la rândul lui joacă foarte bine tenis. Bien, je peux me marier avec quelqu'un en disant, ben écoutez, j'aime bien ma femme parce que c'est une bonne femme de ménage. Elle tient très bien la maison. Sau pur și simplu